Bună seara și bine ați venit la a treia zi din săptămâna noastră de îndrumare cu un topic cu gastritele. În această seară o avem invitată pe Migdana Ștefănoai, care o să ne prezinte niște metode de masaj pe care puteți să le folosiți cu blendul pe care noi vi l-am dăruit. Te las, Migdana, să ne încânți și să ne arăți cum putem folosi acest blend. Mulțumesc, Sorina! Bună seara tuturor! Bine v-am găsit! Eu sunt Migdana Ștefănoaie, reflexoterapeut. Sunt încântată de ceea ce fac și fac cu mare plăcere și dăruire. Și tot cu aceeași dăruire am venit în seara asta să împărtășesc din cunoștințele mele și din experiența mea, din metodele alternative pe care putem să le folosim la îndemână. Așadar, voi deschide o prezentare imediat ca să putem începe. În regulă se vede? Da? Da, se vede, Migdana. Mulțumesc! Deci, vorbim și în seara aceasta despre gastrite și cum am putea să le tratăm prin reflexologie și alte metode alternative. Așadar, gastritele, câteva cuvinte, fie că sunt acute sau cronice, sunt acțiuni inflamatorii ale mucoasei stomacului. Gastritele acute apar în urma unor agresiuni ocazionale, iar cele cronice din cauza acțiunii repetate și prelungite a factorilor declanșatori, cum ar fi medicamente, substanțe toxice, alcool, iradiere, toxinfecții alimentare, carențe proteice, vitaminice, minerale. Se manifestă prin dureri în regiunea epigastrică, accentuate după mese copioase, balonări, greață, regurgitări, uneori vărsături. Și cum e foarte ușor să te repezi la o astfel de afecțiune către medicamentele alopate, iată că avem și alternative la îndemână și metode naturale prin care putem să rezolvăm această afecțiune. Eu voi prezenta în seara aceasta 3 dintre ele. Mă voi referi la masajul reflexogen, câte un pic din Ayurveda și câteva posturi de yoga. Așadar, reflexoterapia, principiul pe care se bazează reflexoterapia este foarte simplu. Fiecărui organ îi corespunde un punct reflex pe corp. Când unul din organe este afectat de o boală, punctul său reflex, corespunzător acelui organ, semnalează problema. De exemplu, punctul reflexogen care corespunde stomacului. Dacă ai vreo afecțiune, atunci când este masat, se simte ca și o jumătate de bob de orez, sau poate chiar mai mic. Cu cât este mai mare bobul de orez, cu atât mai dureroasă va fi masarea zonei. Dacă ești relaxat în timpul ședinței de reflexoterapie, poți simți cât de mare este punctul zonei afectate. În zona respectivă se depun toxine care pot fi înlăturate prin masajul reflexogen. Circulația sângelui va redeveni normală, iar organul afectat va fi din nou sănătos. Punctele reflexe corespunzătoare organelor sunt cele mai bine definite la nivelul mâinilor și picioarelor. Foarte important, reflexoterapia tratează cauza bolilor, nu doar efectul lor. Talpa piciorului, una dintre zonele în care se află cele mai multe puncte reflexe, este de fapt o hartă a întregului corp. Creierul, ochii, urechile, glanda tiroidă, plămânii, ficatul, stomacul, pancreasul, duodenul, rinichii, vezica urinară, colonul, ovarele, toate au câte un punct corespunzător în talpă. Așa. Deci, vorbind despre talpa piciorului, iată unde putem să aplicăm această metodă. Avem punctele reflexe ale plexului solar, plămâni și sinusuri, pentru stimularea aparatului respirator, stomac și bilă pentru îmbunătățirea digestiei, rinichi, uretră și vezică pentru eliminarea toxinelor, colonul ascendent,
colonul transvers și intestinul subțire pentru favorizarea digestiei și îmbunătățirea tranzitului intestinal, ficatul pentru regenerare. Pe partea dorsală a piciorului avem centrul respirator, diafragma, sistemul limfatic inferior și cel superior pentru creșterea imunității. Și iată și o schemă de tratament. Aici vedeți așezarea acestor puncte de care vă vorbeam. Aici avem stomacul și duodenul, ficatul, da, cu vezica biliară, colonul și intestinul subțire, rinichiul care evacuează. O să vă arăt un filmuleț imediat, v-am făcut un filmuleț, cum se și aplică această procedură. Și iată schema de tratament, cam câte minute se insistă pe fiecare punct, pe plexul solar, 2-3 minute zona plămânului, 2 minute, zona creierului și sinusuri 3-5 minute, fiecare picior, da? Pe fiecare picior în parte. Vedeți că avem așa, zona glandelor suprarenale, aici, în jos, 3 minute fiecare picior, stomac și duoden, aici insistăm mai mult, undeva la 5-10 minute fiecare picior, cât suportați, zona vezicii biliare 3 minute, colonul 2-3 minute fiecare picior, zona rinichi uretre 5 minute fiecare picior. În faza acută se vor efectua 2 ședințe pe zi, iar în faza cronică o ședință pe zi. Puteți să o faceți singuri acasă, în confortul vostru. Masați cu uleiul care l-ați primit, cu blendul respectiv, întregul picior, întreaga talpă. O să vedeți și în video imediat. După aproximativ 8-12 ședințe, se poate atenua, dispărând pe parcursul la circa 20-25 de ședințe. Asta se face câte o ședință pe săptămână ulterior de întreținere și se recuperează majoritatea 90% din cazuri. Și, bineînțeles, trebuie combinat cu regim igieno-dietetic corespunzător, ceaiuri și pansamente gastrice naturale. Așa, o să vă pun la un pic, să dau stop share și vă voi arăta un filmuleț care l-am făcut în cabinet. Da. În acest video vă voi arăta câteva puncte reflexogene și masarea lor pentru a vă îmbunătăți digestia. Începem cu plexul solar. Punctul reflexogen al plexului solar îl găsim aici. Și masăm în felul acesta. Continuăm cu plămânii care se găsesc aici. Și masăm în felul acesta. Și urmează sinusurile, care se găsesc aici. Toate aceste puncte lucrate împreună vă pot îmbunătăți și aparatul respirator. Urmează stomacul. Aici, sub pernuță, este stomacul. Și facem această mișcare de sus în jos.
apoi bila, și colonul. Mergem apoi către trahee, marea limfă, diafragma, și restul limfei. Ok. Acestea au fost câteva dintre punctele reflexogene pentru îmbunătățirea digestiei. Dacă ați reținut măcar stomacul și intestinul și vezica biliară e perfect, puteți să vă masați singuri chiar atunci când aveți o criză de stomac. Și vă ziceam că mai avem imediat să mai dau iarăși share screen. Așa. Și la mână, iată unde se găsesc în palmă aceste puncte în ce privește digestia. Aici avem stomacul și duodenul, ficatul, vezica biliară, pancreasul și splina. Iar intestinul se află aici. Deci, practic, masați zona aceasta, da? Nu contează să le știți pe puncte. Important e să vă duceți aici la baza palmei și cu această parte a mâinii faceți așa pentru intestin. Da? Și deja v-ați făcut singur masajul acesta. Iată câteva elemente din Ayurveda și un sfat foarte, foarte, foarte bun. Cea mai bună metodă de purificare a organismului potrivit medicinei ayurvedice constă în consumul de apă caldă. Pe cât de simplu sună, pe atât de eficientă este această tehnică ayurvedică care nu numai că detoxifică organismul, însă are efecte benefice asupra întregului corp. Toxinele, denumite în Ayurveda ama, pătrund în organism prin consumul unor alimente nesănătoase, dar și prin intermediul factorilor ce țin de mediu. Apa caldă are capacitatea de a dizolva ama din organism. Potrivit doctorului John Duyard, specialist în Ayurveda, consumul de apă caldă reprezintă o metodă antică de detoxifiere a sistemului limfatic, de curățare și tratare a țesuturilor corpului, precum și de reparare a sistemului digestiv. Și apropo de acest consum al apei calde, vă recomand ca după acest masaj reflexogen să beți apă caldă pentru a ajuta eliminarea toxinelor din corp, pentru că prin masajul reflexogen se lucrează foarte mult la eliminarea toxinelor și veți simți nevoia chiar să beți apă. Frecvența consumului apei calde este mai importantă decât cantitatea de apă consumată. Pentru rezultate optime, apa caldă trebuie consumată din 30 în 30 de minute, însă se pot consuma și 2-3 înghițituri de apă caldă o dată pe oră. Apa poate fi înlocuită și de alte lichide calde, precum ceaiul din plante, ori apă de cocos, consumate după ce au fost încălzite.
În prima fază, organismul începe să elimine toxinele și activitatea renală va fi mai intensă, ceea ce înseamnă că în primele săptămâni după ce vei folosi această tehnică, nevoia de urinare va fi mai accentuată. Acesta este un semn că metoda de purificare funcționează. În mod treptat, însă, organismul se va obișnui cu ritmul de eliminare a toxinelor și frecvența urinării va reveni la normal. Dacă vrei ca dimineața să elimini toxinele acumulate de organism din ziua precedentă, bea o cană de apă caldă pe stomacul gol. Poți potența eficacitatea acesteia adăugând câteva picături de ulei esențial de lămâie, zeamă de lămâie sau puțin ghimbir ras. Apa rece, la fel ca și alte băuturi reci, poate chiar servită cu cuburi de gheață, este contraindicată în Ayurveda întrucât îngheață enzimele digestive și fluidele din tractul gastrointestinal, îngreunând digestia și procesul de eliminare a toxinelor. La fel și foarte fierbinte e dăunător. Iată de ce apa caldă eu o îndrăgesc foarte mult și o recomand cu mult drag. Mergem mai departe la câteva posturi de yoga care ne pot ajuta în îmbunătățirea digestiei și ameliorarea acestei afecțiuni. Avem aici postura pisicii. Se respiră abdominal în această postură preț de câteva minute, fapt pentru care se vascularizează zona abdominală și stimulează digestia. Deci arcuim spatele și respirăm abdominal, umflând abdomenul ca un balon. Această postură e un triunghi ce se formează cu corpul și cu podeaua. Se fac respirații profunde, astfel se masează intestinele și favorizează o bună digestie. Următoarea postură este postura copilului. Este o postură foarte relaxantă. Ea comprimă abdomenul și masează organele, stimulând tractul intestinal. Această postură este extrem de benefică și în cazul alergiilor alimentare, nu numai pentru indigestie. Sau când este aciditate crescută în stomac. Această postură, genunchii la piept, comprimă stomacul, făcând un masaj organelor. Această postură este bună și pentru eliminarea gazelor intestinale. Se stă preț de câteva minute, până la 5 minute și este foarte eficientă și foarte bună. Puteți să stați chiar și dimineața când vă treziți în pat, vă aduceți picioarele către piept și stați în poziția aceasta și vă ajutați foarte, foarte mult stomacul și îl pregătiți pentru întreaga zi. Această postură inversată stimulează circulația sanguină în zona abdominală, accelerează digestia și energizează întreg corpul. La fel, puteți să o faceți după aceasta, puteți să ridicați corpul în sus și să stați câteva minute să vă energizați. Și aici am încheiat și prezentarea mea. Au fost câteva informații așa succinte care sper să vă fie de folos și să vă rămână ca reper nu numai atunci când aveți o afecțiune a stomacului, dar și pentru întreg organismul, pentru că îl ajutați foarte mult. Vă mulțumesc foarte mult pentru că m-ați ascultat. Eu îți mulțumesc foarte mult, Migdana, chiar nu m-am așteptat să ne spui și despre Ayurveda și yoga și chiar îți mulțumesc foarte, foarte, foarte mult. Cu drag. Că ai spus și despre aceste două lucruri foarte importante de altfel.